Salutare și bine v-am găsit la un nou video pe acest canal. Astăzi vom face un test plus reveal la petarda Big Bang 5C de la Enigma, cam așa arată ea. Îmi pare rău că n-am cutia, dar am petarda de la un prieten. NEC 5 grame, categorie F4, de la Enigma, cred că sunt produse de Arpi, mai mult ca sigur. Cam așa arată ea. 5 grame, se estim, da, nu cred, 5 grame, fitilul gros, de calitate, aici gips, aici top de plastic. Sunt făcute destul de calitativ. Sper să și bubuie bine. Și sper că în măcar o săptămână, maxim două, să fină și o colecție. Hai, vă las cu testul. Hai să vedem Big Bang 5G Enigma 5 grame, să vedem ce știu aceste 5 grame. Hai să vedem ce de capul lui. Hai că mi s-a purcat lata. Mă, m-a rupt.